Ce faceți, lume? Așa cum v-am promis azi, Mortal Kombat 10, adică X. Fuck it. O să încercăm noi să facem chestii, dar nu știu ce o să facem asta seara la ora 10 fix. În fine. Nu contează chestia asta, deci să încarcăm că da noi bani. În fine. Minecraft o să vină puțin mai târziu pentru că Minecraft vă fac o favore că dimineața am băgat, dar vreau să vă fac o favoare și vouă ca să faceți ceva cu viața voastră în pana mea, așa. Să nu înceapă. Ia uitați-vă și voi, deci uitați-vă și voi că nu mai edităm pula mea. Scuzați-mă, dar și pe ăsta. Lasă-l așa. Scorpion am zis așa. Uitați-vă și voi, bă, ce epic arată, frate. Arată epic jocul. Îmi dau o țără cu mâna în păr. Aici e cam urât în pana mea. Da. Foarte urât. Oameni buni. Victorie! Cine mai zice acum că eu sunt fraier? The fuck, bă. Să vedem cine o fi ăla, cine știe cine-i, bă. Joc, bă. Asta cred că a fost un test, ceva să ne testeze. Bă, eu sunt pregătit să-i fac pe ăștia. N-am ce să le fac, dar... Cred că mai fac un match, adică match-ul ăsta și închei episodul, cred.
Aoleu, bă. Ia 2 ore să încarc. Te rup, bă. Mă, doi, du-te, frate. Ești nebun la cap. Cred că-l facem. Pac! Victorie! Cel mai tare la Mortal Kombat. Eu, bă, eu. Sunt cel mai bun la Mortal Kombat. Cam ăsta a fost episodul, cam scurt, dar vreau să văd. Uite că o să ne luptăm și cu reptil, cu 2 fete. Și da, să vedem noi după aia. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să ne auzim. Pa, pa.